Yes, I can. We did it like that. Yes, I can. Bagă de seamă, pictez cuvinte pe coală, pun iarbă în cerneală. Păi eu cu fratele freză mai ce codăm reclamă și lasă-le să cadă în goană, bombe în catacombe. Am o gamă largă de substraturi, neuroni și strofe. Fuck this, nu fuck this, sunt artist, dau fix drumul cu nesață, antebrațul meu vrea pix. Vis-a-vis de scris, tu ești nimic, ce să-ți explic? Nu ai metrică, flow, text, lirică și niciun vis. Grafuri pe timpan, în urechi grămăzi de șpan. Calibrează pe Maidan, Captain Neron underground. Contemporan cu visul, puțin în declin cu pixul. Flow-ul meu e super antic, gen ca Meduza și Sfinxul. Mic check, freză la microfon, puneți căștile în urechi. Ascultă ce e vechi, știi pe decenii o piele sau vexatul vex. Respect pentru școala veche și nimic în rest, yeah. Un fel de speed, livrez totul foarte rapid. Pe beat-uri sunt mai inflamabil decât orice acid. Un lucru pozitiv la tine este testul COVID. Sunt tare, joacă asta, zici că sunt zid, yeah. Intru pe beat cu Nero, curățăm pe Decadero. Gen Mortal Kombat, ești evaluat sub zero. N-am câștigat un jackpot, dar fac ce pot. N-am nici multe, dar vreau tot. Direct din underground, îmi pun amprenta pe sound. Merg departe, s motivat, fac totul echilibrat. Acel loc întunecat, dar de acolo am plecat. Am rămas așa cumpătat, dar pula mea m-a ridicat. Rup în două microfonul, 47 cadagonul. Îmi place mult top de domul, eu să la care de tonul.